Șosetele scurate? Normal. Da. Perfect. Animale de companie aveți? Nu. Foarte bine, altfel nu vă primeam. Lucrați de acasă sau de la birou? Eu lucrez de acasă. 50 de euro plus pentru chirie. De ce? 8 ore în plus de stat acasă. De frecat parchetul, stat pe wc, se uzează balamale de la uși. Prieteni aveți? Normal că avem prieteni, dar nu suntem sălbatici, nu? Să nu-i prind pe aici că le rup picioarele. O să iau 2 scaune, vă rămân 2 scaune să vă vină idei. Da? Gătiți? Sigur că gătim. Nu e bine. Nu e bine că plita e nouă și se strică. Sex faceți? Poftim? Dacă Deci faceți sex. nu cred că vă privește pe asta dacă facem noi sex sau nu facem sex. Ba, mă privește că e apartamentul meu. Deci faceți sex. Facem sex, da. Des? De ce contează? Păi n-ar fi bine des. Când stricați patul și îmi uzați salteaua. Vedeți că v-am lăsat o cutie de prezervative în dulap. Pentru? Pentru protecția mea. Adică? Păi dacă se naște un copil, copiii sunt răi. Îmi zgârie parchetul, îmi zgălesc pereții, aruncă cu mingea în tavan, îmi strică televizorul. Da, și după aia îți dau una totală. Trebuie să renovezi tot apartamentul.